jocul vostru preferat. Da. Hammer Murder Mystery 2. Dar nu ăsta. Hai să vă arăt ce ne jucăm. I wanna be a master to the dreaded tower. Hai, gata, am găsit. Is that the fake? Acum ne conectăm. Așa. Trebuia să apăs pe un pedal. Sophia a weirdo. Ok, raport. Ok, avem la... M-am speriat. Pe bune m-am speriat. First day? Oameni, yes, bro. Nu este prima zi. Uitați-vă câte weapons am și zice că e prima zi, bă? Bă, de prima dată trebuie să-mi iau un outfit. Acum văd Taylor. M-a făcut Taylor Swift. Nu-mi place deloc. Mai avem ăsta. Cred că asta e bun pentru un play sau ăsta. Asta că, da, uite cum se învârte. Hai să vedem dacă avem nouă coduri. Pe cum vedem, nu avem nici un cod. Hai să vedem dacă avem destul. Băi, m-a copiat fata asta și deși avem outfit-ul bombel. Ok, sper să fiu moderă sau sheriff. Nu vreau să fiu insolent, ok? Trebuie să-mi cumpăr niște... Unde sunt? Deci s-a făcut totul negru. Insolent! Chiar când am zis că nu vreau insolent, m-a dat insolent. Deci cred că trebuie să mă ascund. Sau nu, trebuie... De ce să mă ascund când trebuie să mă duc să iau bani? Uită-te, iau bani. Dar să nu mă vadă un sheriff sau ceva, că o să murim. Deci trebuie să caut... Am auzit. Oare fata aia? Nu. Deci să fim attention, că mă duc sus. Dar să nu fie nimeni sus, ok? Nu-i nimeni, aproape nu-i nimeni. Fata aia acolo, oh my god. E așa creepy fata aia. Deci... n-a văzut asta. Are tunel secret. Oare unde ne duce? Poate asta... Oare mă duce undeva? Nu înțeleg nimic. Tot aici am ajuns. Nu zic că el e mystery. Am văzut mystery. Nu mă omoră. Am murit. Am murit, de cum ați văzut. N-am putut să obstacol. Next free spin. Să vedem cine dă. Ok, ne-a dat bani. Și acum avem mai mulți bani. Hai să vedem dacă cumpărăm un outfit. Oh my god, ce drăguț e outfit-ul ăsta. Slay. Vreau să-l port. Deci, chiar mă plăc. Ei, unde mi-e outfit-ul? E trădător mister. Aici avem... Dar trebuie să mă aleg gunsurile. Oare să-mi las ăștia, dar sunt un pic urâte. Bine, dacă ziceți voi să mi le schimb weapons-urile. Hai să vedem. Avem aici, avem classic. Nu, holiday. Nu avem nimic de Crăciun, trebuie... Uite, aici avem de Crăciun. Perfect. Ok, dar unde mi-e outfit-ul care l-am cumpărat? Nu știu, nu stau așa bine pe spate, nu știu, îmi vine în gât. Uite, asta cu asta sunt albe și eu sunt îmbrăcat așa. Hai să mergem la Seasons. Să alegem ceva fain. Nu știu ce să aleg pe bune, nu știu.
Oare ăsta era Barbie? Că zice Barbie de aia. Atât, așa, ăștia curcubeau. Ăștia-s preferații mei. Oh my god. Instant! De ce să te ținem când putea să fiu șerif sau mudăr? Băi, eu trebuie să mă ascund undeva. Uite aici, că e un loc unde ascuns. So right now we are over here. Bro, I just hear somebody. Oh my god. Nu știu nici eu vorbesc engleza, doar mi-e frică când e aici. Fug pe acolo și sar direct. Oh my god, ce mi-e frică. Trebuie să fac gălăgie. Am făcut gălăgie. O să spargă bomba. O să spargă mama. Sparge bomba. Nu vine să cred. Uite chit e roșu. Oh my god. I just put it somewhere. Nu știu unde s-a dus pe bune. Nu! Poate ok. Primul ce trebuie să fac, trebuie să sar, uite așa, că am pierdat și cred că o să mă țip de aici. Dar stați, prima dată trebuie să cumpăr niște emoturi. Infinite. Ser, vreau ser, dar nu cred că le avem, nu știu, le cumpăr și nu mi le dă. Asta le avem. Instant. Eu să mă fac că stau jos. Deci nu mai îmi dă. Ok, cred că o să fac și o bombă, uite, acolo. Să vină pe aici. Unde chiar nu sunt eu. Ba! Nu mă lasă să fac unde vreau. Ba, pe bune, pe bune, pe bune! Acum ce să fac? Uite, aici. Game over! Ok, stai. And redeem. Ce face? Fac bine. Ok, vorbim cu ea. Scriu aici ceva. Oh my god, am intrat. Oh my god, instant. Pe bune. Unde este Miruna? Miruna? Hai, Miruna, unde ești? Ce dragă! Deci, nu știu unde e Miruna. Trebuie să ne ascundem. Uite. Ce faci? Ce faci? Unde este? Că nu văd. Fuge că crede că nu sunt eu. Ce faci? Sunt eu. Fac video. Stai. Stai. Fac
video. Fac video. Ok, deci cum vedeți, am câștigat. Unde este Miru? Vrei să ne sunăm? Fac videouri. Ok, vorbim cu ea și spunem că trebuie să ne sunăm, dar și putem să nu ne sunăm. Instant. Deci, mărește cumva băiatul ăla? Ok, am câștigat cu ea, deci... Ok, am murit. Deci, stați că trebuie să mă sui acolo cumva. Băi, ui, ezei! Pic. Ok. Cam acesta a fost videoclipul și v-ați dori voi să pic după spate. O să încerc, doar vă rog nu râdeți, că dacă nu pic bine este jina voastră, pentru că o să fie frică. 1, 2, stai, am zis că la sfârșit, da? Și la sfârșit. Am făcut acum, dați like și subscribe, că sunt Papa. Puteți să scrieți și Papa, să știți. Papa. Stați, ne vedem. Ok, ne vedem la al doilea videoclip. How did you hear? Ce dracu? Da, ai zis. Winner. You're my little winner. Winner. Look. Winner. Ce s-a întâmplat? Ok, dar stai să vă zic. Trebuie să vă zic papa. Stați. Pa.